să-mi pună peste robul doar să Iustin Alexandru, care s-a venit și a slăbat cu Dumnezeu cel Sfânt și a se păzit sub apă lui, depărtează la suflet de înșură ceea ce a vechi și lucruri pe de tipeți și andrină și dragții, ca să cunoască că ești unul Dumnezeu Dumnezeu și născut Fiul Tău, Domnul Hristos Hristos, de Hristos de toate porcitare și face lucruri de viață, de a face omul acesta viu, va fi printre înțelepți. Scrie pe Dumnezeu în cartea vieții tale și noi cuvântul la moștenii tale, ca să preservează din Dumnezeu cel Sfânt și al Fiul al Domnului Hristos și al lui Sfânt de viață Sfântător, să fie ochii tăi cu totdeauna cu mine spre el și urechii tale să ascult viața veșnică, vezi și pe el în tot cum în lungi totdeauna lui, ca să mă întristească ție închinând și să vină în cea mai final, te laude cu pe ori în de visare, că pe din toate pe ce să anunțăm, Tatăl și Fiul Doamne și aici, amin. Domnul, să ne rugăm, Doamne, miluiește, cea de pe diavolul Domnul și la mine Dumnezeu și a sus pentru oameni, ca să fie vrea ta și pe oameni să-i zăvească și pe el cu ce pe de cea de soară de cânte și pământul de plătine, să mă de deschis și sus de Sfinții, care zăvi cu marcă de mari și asupra celor ce avea să ne mulțumită bine diavolul, jurte cu numele Dumnezeu care a acum de și a de gherurile și a de să te să ia. Cu trei te pătează, cu să duci acelea care au dat ca pe stea pe valul lui și ai stat din rugăciune, doar pentru că te zurățea ca de și la după pe Sfinții. Ca aceea și acum spălâncești pe noi temi și ești pătează de azi aceasta. Te împărniți de astăzi din Elisă, nu te bine Elisă, nici noaptea, nici la îngemeata, nici la mează, și Dumnezeu rugăvână să ducea cea mare de găsit. Te Dumnezeu ce și-a pierit și cauță pe adâncul de care se putem rângi de arhangheli, scaune, Dumnezeu, începătărie, stăpânire, putere, de râvicei, cu ochii mulți și alții început și astea de care se vedem în cerul, pământul mare, care se vedem. Ei se părtează să însemnăm un măsașul Hristos de Dumnezeu. De lucrurile acelea care unul pe altul și face în cerul Sfânt și care lucrar de foc. Ei se părtează de la asta, în ziua aceasta, nu așa cum apa nu ia, că ea nu știe ce îmi Dumnezeu să face. Pune-ți-o așa. Că s-a prezumit al Tatălui și al Fiului și al Fiului acum și acum de Hristos. Dumnezeu cel Sfânt, cel Frușat, slăvit cel ce se bate de Hristos, așa că te pătăți. Cel ce mai e să se poate de asta, nu se vede. În momentul de 13 și toată lucrul de aceea în drept până pe care se preciză noi să mergem în Domnul Hristos. Dar la Dumnezeu, îi dăm vreo bine și în casă, ca să se ducă. Cel Hristos care vă vrea și cuvântul. Ești noi dacă să nu mai întâlnă să duce prin astfel ca cele șapte care se pot să să fie. Alu să amin cel ce se aboliție după puterea ta să intre într-o apă de de Dumnezeu, cu voi porunc pământ pe apă să andrei de cel de cel și a pus în mătar și vei lumăsuri. Deci și a pus în săvătoare mării și în apă mare care cel ce se atinge mult și îi cel ce se îmbracă cu lumina ta și o haină, cel ce a închis cel concor, cel ce a cuprit cu ape în răsmână de cer, de cel ce a așezat pământul pe temelie lui și nu se va clătina de apă, de cel ce cheamă apa mării și o varsă pe fața întregului pământ. Ești depărtează la cel ce se gândește în Sfânta Luminare, jurte cu pași face mântuirea Domnului Hristos. Ziceți lui trup și sânge și venea lui, și la oare că va nici nu va zăbăvi, zice tot pământ și pe tine speriat cu puterea cea vreo lucrătoare ca să te încească în gheina focului, dând în întuneric și numai din afară, de lumea doare și focul se stinge, puterea lui Hristos, Dumnezeu nostru, meu cu Tatăl și cu Sfântul acum și acum. Domnul este drept, Doamne și Dumnezeu. Treci pe toată putința și toată boala, caută robul tău, Iustin Alexandru, ce arcă și răgează, depărtează de toată lucrarea diavolului. Cea de ultime curate și le depărtează și cățești lucruri milane. Lucrând curate, ca lucrează obișnuit de care satan special și de igrița spre și afară de lucruri curate, ca lumina ta aceasta negează de care cere nemădare și slavă să înalți. Tatăl și Fiul și Dumnezeu acum și până și nici la mine. Domnul să ne Doamne, se pune, Doamne, cel ce ești, care ai făcut pe om după Fiul și asemenea ta și ai îndeamnă țiza de Dumnezeu să ești. După aceea te zice păcatele la greșerile de la cele nemâncări de Domnul de care ai zis. El îți primește în învățărea cerească și făptura aceasta, pe care ai văzut din obiavă jumătului. Deschide lui ochii gândului ca să lucească în el în acea Evanghelie tale. Însoțește viața lui până de lumină, ca să se viață lui toată lumea pădite, pentru că n-aș vrea să fie măcina mea și nu se depărtează Tatăl viață, Tatăl care se ascunde, se înculează în inima lui. Depărtează la Sfântul care se ascunde și se înculează în inima lui. Depărtează la dânsul pe tot vicleanul și Sfântul care se ascunde și se înculează în inima lui. Duhul înșelăciunii, Duhul vicleșugului, Duhul Sfântului și toate lăcumea, Duhul mișcare de curăția, care lucrează pe măsura diară și lucrurile lui mântătoare, tot mișcare de Hristos de tu, măgați și la mișcări tale, fiu moștenitor măsicare, care după până și atare vieții și păzim pe cele zicate, și vedem veșmântul ne îndânează mândească fericirea Sfântului în Dumnezia ta, cu harul, cu lei de oameni, au nesuferi de bună prea Sfântului, cu libertul la pământul și în vieții veșmântului. Na, și în cazul te lepi, satana, și de toate lucrurile lui, de totul lui, de toată slujirea și atrofia lui? Te lepi, satana, și de toate lucrurile lui, de totul lui, și de toată slujirea lui, de toată atrofia lui? Mă lepă. Te lepi, satana, și de toate lucrurile lui, de totul lui, și toată slujirea lui, toată atrofia lui? Mă lepă.
Te lepăda satana, mare pădat. Te lepăda satana, mare pădat. Te lepăda satana, mare pădat. Întoarce în fața la Te unești cu Hristos, mă unești. Te unești cu Hristos, mă unești. Te unești cu Hristos, mă unești. Te-ai unit cu Hristos, mamă, și crezi Lui ca unul împărat și Dumnezeu. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl, Făcător cerul și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute. Și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut, iar nu făcut, cel de o ființă toată, care toate s-a făcut, care pentru noi oameni și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri, s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioară și s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat, a pătimit, s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. S-a înălțat la ceruri și are de dreapta Tatălui și iarăși va stări în slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care de Tatăl procede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apăstolească biserică, mărturisesc în botez în iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru pacea și mântuirea Sfântului noastre Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru pacea toată lumea. Pentru bunăstarea Sfântului Dumnezeu Biserici, pentru mântuirea tuturor Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce credință pe Vlad, pentru Dumnezeu în Trăința Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru Nafre, Sfântul Iopan, Episcopalea și Metropolita Mădovii, cu povirii de cinsta preosime, și a Hristos de apoime, pentru Toclerul și poporul Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru necrediciosul poporul Român de Prochinte, pentru mai mare oraș, sacul și oastea țării vitale de Hristos Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru ca se sfințească apa aceasta, cu puterea cu lucrarea Sfântului Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru ca să vine harul, izlăvit între Iordanul Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru ca să vine peste apa aceasta, lucrarea și apăsătoare de mici mai preț de fire. Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru ca să ne lângăm noi până la cunoștinței, și atât de credință privenirea Sfântului Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru ca să arate apa aceasta izvoritoare, răzbunărea drăjmașă, văzut și nevăzut, Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, pentru ca vrei să se facă de împărăția cea zidecioasă, așa și să pătească în prezența Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește. Pentru ca aceasta genea cu noastră la luminare și pentru mântuirea lui Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește. Pentru ca să arate El fiul al luminii și moștene doar în veci cuvântăți Domnului să rugăm, Doamne miluiește. Pentru ca să facă El împreună sădit și păcași morții și învierea lui Hristos Dumnezeu nostru, Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește. Pentru ca să stăzească El haina botezului, locurirea Dumnezeu naștere prin harul și aceea și lui Hristos, Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește. Pentru ca să facă lui apa, baie, naștere de a doua, predarea păcatul și îmbrăcămintele și Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește. Pentru ca Domnului să-ți audă glasul rugăciunii noastre, Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește. Pentru ca să fim izbăviți de caz, mânia, privirea și nevoia, Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește, apără, mântuiește. Miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău, Doamne miluiește. Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoare și curățitoarea Maria, cu Sfinții Socomenii, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi și ne sunim pe alții și toată viața noastră, Hristos Dumnezeu, să o dăm ție, Doamne. Că ție să ne întoarcă slava, cinstea și veșmea Tatăl și Fiul și Duh, acum și prea și în vecii vecilor. Amin. Mare ești, Doamne, minunată să rugătare și un cuvânt de să de ajuns de lauda minunătare. Mare ești, Doamne, și minunată să rugătare și un de ajuns de lauda minunătare. Mare ești, Doamne, și minunată să rugătare și un de ajuns de lauda minunătare. Că de bunăvoie toate ale tale de înătință, într-o cu puterea toată și căptura și puterea de grijă de acești lumea, tu din parul să iei să-ți dați căptura și din parul meu închinat cu jianului, de când se cutrăimă toate cele îngerești. Pe tine te rau, răsoară, pe tine te slăvește, în aseie să se pleacă stele, pe tine te ascultă lumina, de tine se îngrozesc, adâncurile ție să le doare, tu ai întâlnit cerul ca un corp, ai întărit pe multul de seară, tu ai marea cu Egiptul, spre să ai lăsat aerul, cu tine îngerești ție slujești, ce te hainul ție se închină. Ieruim cei cu și trachim cei cu 6 ale
te justă și zburând de fica slavă care ne și se acoperă. De Tu, Doamne, Dumnezeu, Tine, cuvânt de gând, de cuvânt și fără de început ai venit lumea în chipul nostru. În doar semănare omenească făcut de când ai dat să ne vieți drăgile tale, să vezi neamul este din diavolul și ai venit să ne-ai mântuit pe noi. Mărturisim harul Tău, vestimila Ta, Sfântă din pacea Ta de mine. Toată firea omenească ai zărit-o plângi pe picioarele ai Sfinții până ta. Toată toate laudă pe Tine cer și ai arătat, că Dumnezeu pe pământ ai arătat și cu oameni pe dreptul Tu de vezi cer. Tu trebuie să sunt, să ai Sfântul Iordanul și care balarul ca să încuibați acolo cu Dumnezeu. Sfântul dar pe Ioan frate. Vino și acum păgurească lucrare, sfințește toate, sfințește și apa aceasta. Tu dar pe Ioan frate, și acum păgurească lucrare, sfințește toate, sfințește și apa aceasta. Tu dar pe Ioan frate, și acum păgurească lucrare, care sfințește toate, sfințește și apa aceasta. Și dă-i har izbăvirii, binecuvântarea Domnului. Fă-o pentru a izbăvânt creștine har, să se legate păcate, vindecare de boli, diavol, pe de trece pădiri, și ne atinge de putere îngerească, să băgât la ea pisma și indicare ca închemat, Doamne, numele Tău cel mare, minunată și zăbesc și pădiri. Să zdrobească semnul Tai toate putere cele pădrinice, să se zdrobească semnul Tai toate putere cele pădrinice, să se zdrobească semnul Tai toate putere cele pădrinice, și să depărteze de la noi toate plăcile cele din văzduh și sănătate să nu se ascunde în apa aceasta. Duce un znicar, rugăm-ne ție, Doamne, ție păgoare, la ce se botează cel crean, care aduce de neagând și tulbărei cugetului. Că Tu, Doamne, ai înspălat și vă curățiți toate de greșelile din dumneavoastră, spune Ezrei nouă de săptămâna pe apă. Arată, Doamne, în apa aceasta și de aceea se botează și se botează, se schimbe prin ea, să devine Domnul cel vechi, să cade punct de înțelepciune, să se îmbrace în cel nou. Ce este rău după chipul și de dorul său, ca fiind împreună zădit cu asemenea voastră, ca pregătesc să facă părtașurile tale și păzind darul să dădu. Și părintea și legătură harului să ia frate pe Tăi Iisus, să numere cu Tine în Tine, Sfânt, să înscriși în cerul de Dumnezeu nostru, Domnul Iisus, că zi de la Duharea Cincea și pe Tatăl și pe Fiul și Duh. Acum și purea și în vecii vecilor, Domnului să le rugăm, Doamne, miluiește! Stăpâne, Doamne, Dumnezeu, Părința nostru, celor ce erau cu noi în mărare, e trimis pe noi la vânt în gură ramă de mânzire. Semnul păcării și a mântuit din potop și a înghepit în acelea taină harului. Dar măsline spre iubirea ascultare taină, ca prin el ai impus de Duhul Sfânt pe cei ce erau în lege, pe cei sunt în hare, ca iubire și nu se pregândează și acele sunt de cu puterea lucrare, cu ea să mă duc, ca să facă acesta un de stricăciune, armă de protecție. În noi este și Duhul Hristos, tot treia în lucrarea diavolească, spre gloria tronului nostru, că cei se umple sau văgusați din spre slava ta și Sfântul Duh care ne-a cântat prea Sfântul. De viață, Dăvătorul Tău Duh, acum și pururea, și de vecii amin. Să luăm aminte, aleluia, aleluia, să luăm aminte, aleluia, aleluia, să luăm aminte, aleluia, aleluia. Se uite robul Dumnezeu. Este daritat Dumnezeu de Dumnezeu de Dumnezeu și acum și în noaptele și amin. Să ia lucrurile amin. Și a sufletului amin. Spre ascultarea credinței. Amin.